Ucrainenii au locuit pe teritoriul județului Suceava din cele mai vechi timpuri. Primele atestări documentare provin din secolul al VI-lea. În izvoarele austriece și germane sunt denumiți ruteni sau rusini. Numele de ucrainean începe să fie folosit abia după anul 1918. Ucrainenii au venit încă de foarte mult timp și s-au așezat în zona aceasta, chiar în comuna Bălcăuți, unde trăiesc aproape 70% din populație, unde trăiesc aproape majoritatea dintre ucrainenii din județul Suceava. Întâlnim ucraineni și la munte, dar în Bălcăuți tradițiile ucrainene sunt păstrate în continuare de către ucraineni, pentru că cred că așa este și frumos, că și Dumnezeu ne-a lăsat posibilitatea să vorbim mai multe limbi și noi avem o vorbă aici la noi în comuna Bălcăuți, că dacă știi să vorbești ceva, vorbește în limba ta maternă. Fiind cea mai numeroasă etnie din județ, ucrainenii locuiesc în comunități compacte atât în zona de șes, cât și în zona de munte a Bucovinei. Aceștia au devenit majoritari într-o serie de localități precum Bălcăuți, Negostina, Calafindești, Rogojești, Milișăuți, Călinești Cuparescu, dar sunt prezenți și în multe alte localități ale județului Suceava. Ucrainenii care locuiesc în zona de munte sunt denumiți huțuli și reprezintă o ramură muntenească a ucrainenilor, ei fiind stabiliți în localități precum Brodina, Ulma sau izvoarele Sucevei. În ce privește meșteșugurile, evident că ele deja încep să se îngemâneze cu cele românești, dar se evidențiază partea de potcovirea cailor, să spunem așa. Sunt foarte mulți fierari foarte pricepuți care știu să lucreze cu fierul încins, fiind un meșteșug, dacă vrei, sau o îndeletnicire a etnicilor ucraineni, care se pricep foarte bine în a lucra, pentru că și cazacii zaporojeni aveau cai, ei luptau doar cu cai și atunci caii trebuiau să fie pregătiți foarte bine. Pe lângă acest meșteșug sunt foarte multe femei care țin la tradiția creștină și mai mult decât atât reușesc prin talentul lor și prin harul lor să încondeze ouăle într-un mod foarte frumos, mai ales în preajma sărbătorilor pascale, atunci când, într-adevăr, în fiecare coș de Paște, la Sfințire, vom găsi câte un ou încondeiat cu migală de către doamnele, tinerele ucrainence care se pricep și care au acest talent dat de Dumnezeu. Meșteșugul meu prea iubit, meșteșugul de încondeiere a ouălor, pe care l-am moștenit de la mama și de la vârsta de 8 ani am început să lucrez cu dumneaei și până în prezent nu am lăsat chișița și ou jos. Cum am învățat? La început nu pot să spun că trăgeam niște linii drepte. Mi-a dat mama ca o joacă, niște ouă, am tras o linie mai strâmbă, mai dreaptă, am mai spart câteva ouă. Dar încetul, încetul, prima dată mama mi-a dat să lucrez pe culoarea roșie, unde e așa ca și cum aș colora, ca și cum se colorea, se umple cu ceară. Apoi, ușor, ușor mi-a dat și pe culoarea galbenă, ca mai apoi, la vreo 2 anișori, după 2-3 anișori, am început să lucrez ouă complet de la A la Z. Încondeierea ouălor de Paște a devenit unul dintre brandurile Bucovinei și este specifică huțulilor. De asemenea, dintre meșteșugurile tradiționale specifice etniei, trebuie să mai amintim cusutul straielor populare, prelucrarea lemnului, cultivarea plantelor medicinale și apicultura. Согласилась на безопачи
Cele mai semnificative sărbători ale ucrainenilor sunt Paștele, Crăciunul și hramurile bisericești. De asemenea, în luna noiembrie, ei comemorează Holodomorul. De cele mai multe ori, etnicii ucraineni sau ucrainenii se identifică cu tradițiile ce țin de sărbătorile sfinte, mai ales, de exemplu, sărbătoarea de la Crăciun, unde este o tradiție aparte ucrainenilor, atunci când în ajunul Crăciunului se pun pe masă 12 feluri de mâncare, simbolizând cei 12 apostoli, care erau alături de Iisus Hristos, iar mâncărurile evident că sunt de post și toată lumea se adună la masă, se pune fân sub fața de masă, apoi se pun mâncărurile pe masă. Evident că nimeni nu începe să mănânce până nu rostește rugăciunea Otce Naș, Tatăl nostru. Organizațiile și asociațiile culturale ale ucrainenilor organizează manifestări artistice cu ocazia diferitelor sărbători laice și religioase. Sărbătorirea Zilei Naționale a Ucrainei, concerte de colinde de Crăciun, atât după calendarul gregorian, cât și după cel iulian, sau spectacole cu muzică și dansuri specific ucrainene. Bucovina rămâne, într-adevăr, un rai al minorităților, etniilor și mă bucur foarte mult că fac și eu parte din această minoritate. Sunt un etnic ucrainean și, în continuare, la rândul meu, încerc să promovez prin activitățile culturale pe care le desfășor, împreună cu ansamblul Cozacioc pe care îl coordonez, să promovăm mai departe tradiția ucraineană, dansurile ucrainene, cântecele ucrainene, colindele ucrainene, limba ucraineană și așa mai departe.